1, 2, 3. Așa arată cel mai mare Samsung pe care am pus mâna până acum. Cel mai mare telefon Samsung, că am mai pus mâna pe niște tablete. Și după 7 generații de Samsung Galaxy Z Fold, un telefon subțire și frumos, acum avem unul care se împăturește în 3. Și trebuie să fii foarte atent, apropo, dacă o să pui mâna pe unul din ăsta, să nu faci așa. Telefonul o să te atenționeze. Mare atenție, nu îl împăturești din partea asta. Trebuie să faci așa. Și ai un telefon de 309 grame, este cel mai greu smartphone pe care am pus mâna până acum, dar aici am 6.55, însă atunci când îl deschid, am dintr-o dată o combinație de telefon cu smartphone, cu tabletă și cu calculator, pentru că ce vezi aici arată ca o tabletă, îmi place formatul ăsta de 4x3, o rezoluție mult peste Full HD, este undeva în zona de 2.7K, un ecran frumos, high refresh rate, care se mișcă excelent, procesor de ultimă generație, toate astea, arată și se mișcă exact cum te aștepți pe un Android 16, însă șmecheria apare aici. Dacă apăs pe butonul ăsta, trec în modul DeX. Poate nu ți-ai dat seama, dar în momentul acesta, uite, dacă fac chestia asta, aici sunt în modul desktop și aici sunt înapoi într-un mod de telefon. Aici am pot să deschid aplicațiile, să zicem că vreau să mă duc să deschid uite, un browser, îl mut mai așa, să zicem că, nu știu, ce mai vreau să mai deschid, aici l-am făcut mare, mă întorc aici, aplicație de telefon, o să-ți dai seama că arată un pic ciudat, că este doar aici. Asta este aplicația de demo, nu mă interesează, pot să deschid notele, aplicație de YouTube. Dar avantajul ăsta este că astea sunt aplicațiile pe care le vezi în mod normal pe o tabletă sau pe un telefon. În modul de desktop le voi face altfel. Dacă deschid, am ferestre pe care pot să le mut așa. Și hai să vedem. Mă duc aici. Ce altă aplicație vrem de aici? Mesaje? E-mail-uri? Și dintr-o dată am o interfață care seamănă cu cea de calculator. Pentru că pot să-mi adaug cu ușurință o tastatură, un mouse și pot să mă folosesc de un telefon ca de un laptop. Asta înseamnă cu adevărat că poți să fii productiv. Poți să-ți pui toate aplicațiile, poți să ți le împarți câte trei sau poți să ți le pui în ferestre și poți să-l folosești și ca pe un telefon. Și aici apare avantajul unui telefon pliabil. Însă, dacă vrei să-l folosești așa, e un pic ciudat. Ca să vorbești la telefon, tot timpul poate să faci chestia asta și apoi să faci așa. Sau să folosești, evident, niște căști true wireless și tot felul de accesorii pe Bluetooth. Hai să vedem totuși care este feeling-ul de telefon. Prima mea senzație, prima dată când pun mâna pe un telefon triabil, trifold de la Samsung astăzi, este, nu e ușor. Asta are vreo 309 grame, față de ăsta care are vreo 210-220 de grame, dar diferența de gabarit nu este chiar atât de înfricoșătoare. Diferența importantă apare la ecranul din față, pentru că aici am 6.55, dar este destul de îngust. Și aici o să vă arăt telefonul lui Andrei, care este un S24. Care e similar cu S25 la lățime și uite, știu că aici practic ai un rând de aplicații în plus. Deci aminte când vorbeam despre un rând de aplicații în plus, aici ai 5, aici ai 4, ca proporții poți să-ți dai seama cam care sunt diferențele. Dacă poți să trăiești cu chestia asta, eu cred că ești bine, pentru că în cea mai mare parte a timpului, probabil pe ecranul de aici, o să vrei să-ți vezi mesajele, să vorbești la telefon, lucruri de felul ăsta, sau să folosești rapid camera. Pentru partea de cameră, pe telefonul acesta avem 5 camere. Am o cameră de 10 megapixeli aici, care arată cam așa. Dar mai am 3 camere aici și mai am încă una aici, pe care însă nu pot să o folosesc decât dacă deschid așa. Și aici apare o limitare. Nu pot folosi ecranul ăsta din interior în format de 2 din 3 sau 1 din 3. Va trebui de fiecare dată să fac chestia asta. Principala limitare față de alte telefoane este că pe Z Fold 7 pot folosi telefonul așa, într-un format pătrat, 1x1, să zicem. Din coace, nu pot să închid doar o parte, pentru că voi fi alertat că stric telefonul, n-am voie să-l pliez din partea dreaptă, ci doar din stânga. Dar dacă îl pliez așa, ajung la gabaritul lui Z Fold 7, dar nu pot folosi ecranul așa. Asta este limitarea cea mai importantă din punctul meu de vedere, pentru că formatul ăsta mi se pare foarte bun. De foarte multe ori s-ar putea să fie mai mult decât suficient un astfel de ecran pentru productivitate. Este deja familiar pentru noi, cei care am mai folosit pliabile. Deci, pe acest trifold vei fi împins întotdeauna în modul acesta de utilizare. Care poate fi însă și așa. Spre exemplu, dacă citești chestii. Dacă deschizi o treabă de pe internet, ia uite, trebuie să dai un Google și poți să-l folosești
în formatul ăsta de carte. Ăsta îmi place foarte mult. În formatul ăsta mi se pare mult mai atrăgător decât așa. Așa este excelent pentru video. Pot să mă duc spre exemplu pe YouTube. Dacă aș avea și un pic de internet, cred că am un pic de internet. Ia să vedem. Dacă dau o căutare pe IGDLCC, uite-l. Cel mai recent podcast, îi dau play și dintr-o dată își arată cu adevărat valoarea. Acum am un mini televizor de 10 inch pe care pot să-l iau oriunde. Mai am puțin timp la dispoziție, bătaie pe telefonul ăsta, vreau să vă mai arăt cum folosesc camerele. Hai să ne jucăm un pic cu camera, pentru că camerele astea de 10 megapixeli sunt destul de limitate. Dacă vreau să folosesc camerele de pe spate, care nu sunt rele, am 3 camere aici, cum fac să le folosesc să mă filmez pe mine? Păi va trebui să apăs aici, chid așa, nu, așa. Așa. Și acum pot să transform telefonul într-un device de vlogging. Pot să-l țin ori așa, ori așa. Și din experiența mea, că m-am mișcat puțin cu el înainte, asta este poziția cea mai bună, pentru că pot să apăs de aici și aici am camerele într-o poziție bună. Pot să fac poze pe 0-6-1, pot să mă duc foarte strâns, dar și partea de video mi se pare interesantă, pentru că mă pot folosi de toate cele trei camere. Și calitatea pe care am obținut-o este surprinzător de bună, pentru că am niște senzori de foarte bună calitate acolo. Asta este, așadar, în momentul acesta, cel mai avansat smartphone de la Samsung. Este un trifold pe care poți să-l folosești doar în variantă cu un ecran sau cu tot ecranul. Dacă vrei în continuare un ecran pliabil, portabil și nu vrei 300 de grame, trebuie să stai pe un fold. Însă trifoldul mi se pare o idee foarte bună, să mai fac loc și pentru alții. Și prețul la care o să vină, între 2500 și 3000 de euro anunțat în momentul ăsta, este competitiv cu ce am mai văzut în piață. Pentru că liderul pe segmentul ăsta, primul care a venit pe piață, este device-ul de la Huawei, care nu este tocmai disponibil prin Europa, acel Mate XT Ultimate Design, un nume lung și complicat. Eu cred că ce încearcă să facă Samsung este un pas bun înainte. Pe Fold 7 am văzut deja un pliabil foarte bun, este unul dintre cele mai subțiri de pe planetă, este acolo, cap la cap, cu Honor Magic V5. Ai procesor de ultimă generație, tot ecosistemul Samsung, dar și Google. Și acum cu varianta asta de trifold, ai primul, practic, trifold cu ecosistem Google. Și sunt în continuare în avangardă la acest capitol. Și cu toate astea, stai să te gândești, dacă Samsung are una a șaptea generație de pliabil și are în sfârșit și un trifold, când o să vedem așa ceva și de la Apple? Dar probabil pentru un trifold de la Apple va trebui să mai așteptăm un pic. Deocamdată cam atât de aici, de la CES 2026, despre Samsung Galaxy Trifold într-un prim contact așa, foarte la cald. M-am ferit de toate impresiile altora dinainte, am vrut să văd cum mi se pare mie când pun mâna pe el. Trebuie să mai zic doar câteva specificații rapide. Procesorul de pe el este făcut custom pentru este un Snapdragon Elite. Ai variante de 12 sau 16 GB de RAM, stocare de 512, ai cam tot ce trebuie ca tehnologie de pe un telefon de ultimă generație. Problema e cu bateria, că e la vreo 5600 mAh, sunt 3 pachete de baterie puse pe fiecare ecran și asta îl face ok din punct de vedere al capacității, la 5600, viteza de încărcare este limitată însă la 45W și nu prea știm care tehnologia de acolo. Aș fi vrut poate o baterie un pic mai mare, pentru că nu va rezista toată ziua cu bateria. Însă mă opresc deocamdată aici cu primele impresii. Mi-ar plăcea să apuc să-l testez un pic mai intens, să vedem dacă reușim să facem chestia asta în perioada care urmează. Dar, de aici de la CES 2026 o să-ți mai arăt și multe alte chestii interesante, tot felul de gadgeturi. Suntem în căutare permanentă de lucruri interesante pe care să ți le arătăm. Pe unele dintre ele le căutăm, le selectăm, le testăm și le aducem pe gb.ro. Intră pe Gadget Boutique, dacă vrei un încărcător, un cablu bun, un ledger și tot felul de accesorii interesante, inclusiv genți de călătorie și multe altele, pe care încă o dată noi le căutăm, le testăm și apoi le punem la vânzare pe gb.ro. Intră acum pe gb.ro și cumpără ceva fain sau fă un cadou special cuiva drag ție. Cam atât deocamdată. Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ai făcut-o deja. Și până data viitoare să-ți fie numai bine. Ține aproape, mai avem multe noutăți de aici, da? Nu uita să te abonezi pentru că avem o mulțime de clipuri și gadgeturi interesante. Mai încolo am văzut un monitor 3D 6K pentru care nu ai nevoie de ochelari, am văzut cel mai mare televizor de până acum și vă pregătesc un material super special cu ceva ce nici nu pot să vă spun. Dar vă promit că dacă vă abonați, o să merite. Ne vedem curând. Numai bine.